persoane, dar nu dăm tap-tap. Cum dispoziția asta, voi, băieții? Mulțumesc frumos! Dăm tap-tap-uri, vă rog, toți! Punem am și efecte ăsta, știți? Ok. Так. Facem o mie de tap-tap și asta ne pleci cu multe emoji. Tăpăm. Tic, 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 tic. Sтой, dăm tap-tap. Și Marc. Не зомби. Что вы зомбиться, Антон? Ну, что еще я тебя крешти, scade, crește. Ce-i cu eu? Uite, ați dus și înainte. Înapoi. Guys, status, ребята, стучим по экранчику. Дай бабу музыка. Voi pentru asta trebuie să faci în 2 secunde 10.000 de tap-tap. Daniel! Dați-i urmărirul, Daniel. Daniel n-are ce face. În loc să-mi dai nie 2 pupuri, odată aici în 200 de puncte. Fapt, în pup. A făcut 1000. Ce te scoți? Corpaceane, ce te râs? Ce ai văzut de râs? Dar papa știu de ești. Ce trebuie să știe? Dar apoi am trebuie să facem 5.000. Parcă sunt profesoara de matematică. Da, să mă gând. Nu, nu sunt reală. Realitate sfartură. Mulțumesc. Dar nici nu se vede fundalul ăsta. Tăpăm. Sтой. Da. Este plasmasă. Dar nu ne place cum așa de cu nebunia asta la cap. Să scoatem. Voi oricum tapați, așa-i? Voi m-aș năvăd așa de cald ca la mine.
latte macchiato. And cum îi scoți soară? Ce? Sorry! Cineva mă vorbește foarte tare. Mulțumesc! Cine mă vorbește? Hello! Dați-i urmărire lui Daniel, că mi-au pus 200 de monede. Pare rău. Mulțumesc! Fiindcă mi-o preferat. Vedeți, să-l punem în... Hai să ne pot mai tare cum să auzim. No! It's very good music. Vámonos fuego, baila morena, perreo pa' los nenes, perreo pa' la nena. Baila morena, baila morena. Hello. Que no fumo fuego, Baila morena, baila morena. dale, vámonos fuego, baila morena. Luăm din cufăr și dă-mi numeară de membru, vă rog frumos. Doar mulțumesc. Vreți să dacă am cu cine să joc. Guys, tap to screen. Every people tap to screen. Toți dăm tap pe ecran. Toți. Finita? Normală. E zero grade afară. Don't even bother explaining because I don't want to hear it. Just get their shit and go. Like, come up in the club